Bună ziua! Aici Peretatea Pro TV. Am venit acasă de care și stăm de vorbă cu trei jucători. Primul jucător se numește domnul Andrean. El este de la Molovata și joacă fotbal. Domnul Andrean, cum a mers joaca de asta? Hai cum să spun, mi-am afectat chiar săptămânile trecute și nu chiar, așa. Binișor. Binișor, da? Binișor, da. Dar cum vă simțiți așa? Mă simt foarte rău, din orice caz, că înțelegi, mă doar piciorul și am uitat bine să-i las pe acasă și cu domnul Denis, am constatat că normal noi azi am jucat, am câștigat foarte bine. Foarte bine. Eu chiar mă bucur de băieți că se ajută la noi unul cu altul. Îmi mulțumesc lui domnul primar, lui Valeriu Gheorghe, dumneavoastră, o știți? Nu, da, молодец. Bravo. Bun. Domnul Denis, înțeleg că dumneavoastră sunteți un fotbalist foarte puternic. Fără dumneavoastră nu merge în joc. E corect? Păi cum să nu? Așa este, mi-am făcut griji toată joaca de domnul Andrei, că s-a fracturat tare piciorul și am stat o leacă, cum să spun, îngrijorat toată joaca din cauza lui, că este foarte un bun fotbalist, legendă statului nostru. I s-a făcut un pic rău, nu nimic. Așa spun atât mulțumesc la primar, la toți care ne-au ajutat, privesc cu mama, lui tata. Normal! N-am nimic de spus. Pare foarte bine dumneavoastră. Aveți aici un reprezentant sau, cum să spun, capitanul echipei sau fotbalist, cum, nu știu. Eu sunt sponsor. Dumneavoastră cum credeți că fotbaliști? Cum crezi? Mi-am dat mi-am dat din izolat, mi-am dat 30 de izolat și loc cadru, bă.